Bine v-am găsit, stimați telespectatori. Voi face un salt în istorie și anume în saltul declanșării atacului împotriva Uniunii Sovietice de către armata germană și armata română, în cadrul a ceea ce s-a numit Operațiunea München. În noaptea de 21 spre 22, în trenul Patria, unde avea un tren de ăsta de război, mareșalul Ion Antonescu a anunțat pe la ora 2 noaptea pe cei care erau acolo secretul pește, că noi intrăm, vom ataca, vom trece Prutul și în felul acesta îmi alături de armata germană. Într-adevăr, s-a decis începutul războiului, dar deoarece noi eram o parte înaintată și restul frontului până la Marea Baltică era mai în urmă, s-a hotărât ca să în noaptea de 21 spre 22 iunie 41 să atace până la noi, adică să meargă de la Marea Baltică până aici în nordul Bucovinei și noi între 22 iunie și 2 iulie am făcut ceea ce s-a numit așteptarea strategică, în sensul că am desfășurat acțiuni de luptă, am făcut incursiuni în dispozitivul inamic sau constituit. Deci, oricum, chiar dacă de-abia pe 2 iulie noaptea noi am trecut Prutul, noi pe data de pe 21 spre 22 am pornit războiul împotriva Uniunii Sovietice alături de armata germană. Ia să vedem acea imagine, acele secvențe ale începutului, nu, începutului participării noastre la ceea ce s-a numit de către Mareșalul Antonescu Războiul Sfânt. Sulle boscose rive del Prut, mentre le truppe romene, in collegamento con le tedesche, forzano con aspri combattimenti il passaggio di questo fiume, scacciandone i russi dalla riva destra. Un ponte sul Prut fatto saltare dai bolscevichi in fuga. Le truppe romene transitano su passerelle e traghetti. La Bessarabia riconquistata. Bun. Sigur că o să vă întrebați ce m-a apucat. Adică de ce nu? Băi, da. Ce l-a apucat pe Cristoiu să fac o trimitere la războiul germano-rus care s-a declanșat și de pe teritoriul nostru. Păi, o știre, dacă cum să spun așa, din am aici, o știre pe care a dat-o SBS, adică un film, în legătură cu un material și video care a fost preluat și comentat și de agenția TASS, potrivit căruia pe teritoriu în România au venit, nu, cum ar veni, forțe americane de asalt sub pretextul că trebuie să apere flancul NATO, dar ele sunt
au făcut și un exercițiu, spune știrea de la SBS, și au mers până la granița cu Ucraina, făcând un exercițiu cum ar fi dacă aceste trupe ar participa alături de trupele ucrainene pentru a împinge pe ruși în mare, pentru a-i arunca din Crimea. Ia să vedem această știre. Since the start of the war in Ukraine back in February, the U.S. military has added an additional 20,000 troops to the European theater, taking the total there to around 100,000. And many of those troops are in Eastern Europe. Only on CBS Mornings, we are getting a look at the U.S. forces closest to the fighting in Ukraine, supporting NATO allies and sending a very clear message to Russia. Charlie Daggett is in Romania for us this morning. Charlie, good morning. Good morning, Tony. Romania is now home to the 101st Airborne Division. It's the first time it's been headquartered here in Europe in nearly 80 years. This is some of the equipment they brought from home, a 777 howitzer, ready to roll at any minute. They're specifically trained to deploy on any battlefield in the world within hours. Go, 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 go! Ready to fight. The reason one of America's most elite air assault divisions has been sent right here, right now. We join Deputy Commander Brigadier General John Lubas and Colonel Edwin Mathedis, commander of the 2nd Brigade Combat Team, on board a Black Hawk helicopter for an hour's chopper ride to the very edge of NATO territory, around 3 miles from the border with Ukraine. From the start of the war, Russia advanced from Crimea along the Black Sea to Kherson, aiming to capture port cities like Mykolaiv and Odessa to landlock Ukraine. We're right about here. We're ready to defend every inch of NATO soil. Why is it necessary to have the 101st here? We bring a unique capability. We're a light infantry force, but again, we bring that mobility through our aircraft and our air assaults. We skirt along the Black Sea coast as we head further north. We're roughly 20 miles away from Snake Island, this contentious island that's been fought over between the Ukrainians and the Russians, currently under Ukrainian control. At a forward operating site, we watched as U.S. soldiers and Romanian troops pounded targets in a joint ground and air assault. The tank rounds and artillery fire are real. So is the enemy, meant to recreate the fight against Russian forces in Ukraine. A message to Russia and NATO allies alike, we're here. The real meaning for me to have the American troops here is like if you were to have allies in Normandy before any enemy was there. In all, roughly 4,700 soldiers of the 101st Screaming Eagles from Fort Campbell, Kentucky, have been deployed to reinforce NATO's eastern flank. You've had an opportunity to watch, observe, and possibly study the Russians. What do you think of them so far? So we're closely watching them. So we're building objectives to practice against that replicate exactly what's going on in Ukraine. We're the closest American unit to be fighting in Ukraine. And what does that feel like? What does that mean? It keeps us on our toes, right? So it makes my ready to fight tonight is a message that we've heard repeatedly. It's not just about defending NATO territory, but if the fight escalates and NATO partners are under threat, they're fully prepared to cross over into Ukrainian territory if ordered to do so. Back to you in the studio. Oh boy. Așadar, de ce este o legătură? Pentru că, din ce văd eu acum, deci prezența acestei forțe americane nu are nicio legătură cu apărarea flancului NATO. Este o,
brigadă, am înțeles, specializată, aeroportată, specializată în asalt, deci în atac. Exercițiile pe care le-au făcut inclusiv cu muniție de război au fost cele de luptă cu trupele rusești pornind din Ucraina. Așadar, după părerea mea, ca și mareșalul Ion Antonescu în 21-22 iunie, Claus Iohannis are o înțelegere, așa cum mareșalul a avut cu Germania, o înțelegere pentru ca de pe teritoriul României să se treacă în Ucraina de către trupele NATO, fără nicio legătură cu atacul rușilor, pentru ca a sprijini, pentru ca a trupele acestea NATO să se bată alături de ucraineni pentru cucerirea teritoriului, recucerirea teritoriului sfânt al Ucrainei. Repet, toată această, de vreo, dacă ați observat că de la începutul războiului, Claus Iohannis are o melodie, un refren, că să vină cât mai multe trupe, cât mai multe trupe. Și noi ne-am întrebat, bă, dar câte? Ați văzut că au vin și francezi și avioane de vânătoare. Deci, la ora actuală, România este o bază de plecare împotriva rușilor. Pentru că nu o să-mi spună mie că e nevoie de atâta comasare de trupe, nu e, de exemplu, în Ungaria, nici în Polonia nu e, nici în țările baltice, atâta comasare de trupe, de baze militare, de aviație, iată mai nou, și de la SBS, spun eu, au venit și militari americani pregătiți pentru ofensivă, nu pentru defensivă, asta ca să apere flancul NATO. Că dacă, să spunem, ar începe un război, deci care ar fi scenariul cu care ne vrăjește, ne minte Claus Iohannis? Adică rușii atacă o țară NATO. De ce să atace România? Și nu poate să o atace România decât terestru, nu, decât descinzând pe litoralul Mării Negre. Greu de presupus. De ce să nu atace prin Polonia? Că este sau țările baltice, sunt țări membre NATO. Adică dacă vrea să treacă dincolo, de ce, încă o dată, dumneavoastră, nu vedeți aberația? De ce să atace România? Și admițând că trupe, desant ajunge în România, păi, în cazul unei război, ele trebuie să ajungă, nu știu, la Berlin sau la Paris. Păi nu-i mai degrabă, o iau pe partea ailaltă, mai și prin Belarus, limpede. Deci toată aceasta și eu am început acum, mă întreb, bă, dar ce rost are? Deci, noi suntem pregătiți, adică Claus Iohannis, în nebunia lui, ascultați încă o dată, acest om este, dacă nu e oprit, dar n-are cine să fie oprit, că ciolacul e preș, serviciile sunt acolo cu Helvig în frunte, toate camarile la generalilor țin cu el. El pentru Claus Iohannis este o chestiune de viață și de moarte să fie secretar general NATO. Declarațiile pe care le-a făcut Codruța Chioveși aici, împotriva lui, campania pe care o duce USR-ul și o parte a ONG-urilor și presei pro-Chioveși și chiar pro-Coldea, arată că în momentul în care el va fi în ultimul an de mandat, să zicem 2024, și nu va fi secretar general, pentru că ar trebui să fie secretar general NATO la anul. Dacă este secretar general NATO, el și cu răvășitoarea sunt doi turturici, care nu turturică ăla, care sunt deja aranjați. Nu se mai poate face. Dacă nu, vă jur, uite, pariez dumneavoastră prin ianuarie, februarie, așa cum în ultimul an de mandat i-a arestat lui Traian Băsescu, fratele,
fratele, spunându-i Maior și cu colț, spunându-i Maior, cu maximă nerușinare în ochi. Domnule, nu, noi știam că va fi arestat, dar nu v-am spus. Cum, băi? Nu era vorba că trebuia să-i spună. În primul rând că era șeful statului. Doi, trebuia să-l avertizeze pe Traian Băsescu, bă, vede că fratele noastră face nu știu ce. Nu, gata, serviciile și-au întors, au făcut un pas înapoi. Așa va fi și din coace. Deci, Codruța Chiovei și toți adversarii dinspre dreapta ai lui Claus Iohannis și la rândul lor hăituiți de Claus Iohannis și de sistem, de-abia așteaptă momentul în care și prima dată o ia pe răvășitoare. Jur! Acolo dosarul stă acolo, deci nu trebuie ca să pornească și să punești un nou dosar până... Nu, în regulă, eu pun dosar, da? Așa, pac! Cheamă pe cineva, cum după stilul DNA de pe vremuri. Doamne, fă-mi o, nu știu, o delațiune. Și zice, domnule, da, noi l-am închis, dar l-am redeschis pentru că între timp s-a mai evit nu știu ce. Și gata. Pă tanti o vedem la acolo, la Târgușor, va fi colegă, deși nu va mai fi colegă cu doamna Udrea, că doamna Udrea o să scape până la urmă, o să iasă cum, eliberare condiționată. Și atunci, e, dacă ați observat, la ora actuală, România prin el este cea mai agresivă antirusească. Încă o dată, știu în istoria României, noi am fost antirus, știu că poporul român moare după Zelenski, treaba lui. Problema este că tu, ca șef de stat, nu trebuie să antrenezi România în mod inutil, pentru că el exagerează. Acum, la deschiderea Consiliului, a vorbit despre ce facem noi pentru Ucraina, așa, și la închidere, chiar conferințele de presă, noi cerem suntem țara vârf de lance care cere cât mai multe sancțiuni. Suntem țara care, iată, ne-am transformat, deci Claus Iohannis, în nebunia lui de a fi secretar general NATO și cu complicitatea lui Luciu, că nu spun, nu, Ciolacu și al găștii lui care trebuie să stea la putere ca să mai fure ceva, na, poate așa, în condițiile unei opoziții slabe, a unei opoziții care, hai, Aur ar putea să facă, dar USR nu își va putea permite să zică, bă, dar stai puțin, de ce pui, faci în România un teren, un spațiu de pe care din care se va declanșa al treilea război mondial, pentru că treci dincolo, vor trece dincolo, așa cum tot spuneam eu că va veni un moment când Occidentul cu America vor aduce trupe. Da. Și unde se le aduce? În România. Așa cum și nemții atunci, armata cât era acolo, da? Asta e așa, ce armata era. Ah, da. Deci au fost aici la noi armata 11 germană. Divizii, corpurile 11-30, 54. Și cum să spun că noi atunci am fost buni pentru nemți, nu pentru că eram noi mari și tari, nu, ci pentru că aveau de unde să plece, că altfel de unde dacă se vină pe Marea Neagră. Bun. Deci așa este și acum. Mă întreb tot mai mult dacă nu cumva din România se va declanșa cel de-al treilea război mondial, oricum. Toată această înarmare, adică toată această acumulare uriașă de trupe străine pe teritoriul României, amintesc izbitor de venirea, de acumularea de trupe și de armament nemțesc pentru a ataca Uniunea Sovietică. Acum toată această acumulare vine aici pentru ca să treacă pe la noi în Ucraina, că e aproape, și de acolo să Occident, și sigur că o să trecem și noi. Deci deja, cum să spun, generalii noștri, besencizme și ăștia în rezervă credeți că îi vor
vor deveni activi, doamne, maica. Bine, noroc că nu vor fi, deci ca și atunci, dacă nu erau nemții, noi n-ajungeam nici la jumătatea drumului spre Chișinău. Și noi acum, că trece, vor fi alții care vor, adică vor fi americanii, spanioli, ați văzut, toți, francezii. Deci, cu atât, puneți-vă această întrebare, de ce România are la ora actuală mai multe trupe străine, armament străin, decât are Polonia, decât au țările baltice? Adică pe ele nu le atacă rușii, nu sunt membri NATO? Bă, da. Da, pentru că România este planificată în înțelegere cu Klaus Iohannis, nu știu dacă, cred că și Ciucă, că de el țin ăștia în ciuda plăcerii, ca să fie un teritoriu de pe care să pornească, așa cum a fost în 21 spre 22 iunie 1941, să pornească războiul, nou război sfânt al Occidentului împotriva rușilor, de pe nu se atace Rusia. Dacă în Ucraina, că aici aproape, și vor împreună cu ucrainenii, de fapt, să pornească în acest al treilea război mondial pentru aruncarea rușilor în mare în Crimea. O să vedeți. Nu întotdeauna, nu, au fost multe situații în care nu m-am mășat. Încă o dată, întrebarea mea este, dacă nu e așa, de ce România e pe teritoriul României la ora actuală, este cea mai mare acumulare de trupe ale unor țări membre NATO, care nu sunt trupe de apărare, aviație, cu armament, pentru că, repet, dacă ar fi un atac NATO, nu vă niciun interes să înceapă cu România. Și împânte acolo, e partea aia. Dacă vrei să te bați cu NATO terestru, te duci direct pe direcția Berlin. Berlin și Paris, deci pe direcție. O iei așa pe România, aha, și unde ajungi? Deci, dacă e atacată NATO, ajungi în Bulgaria și în Grecia. Și pe acolo ești mare. Ca să te duci în sus, trebuie să treci prin Serbia și prin Ungaria. Bun. Al doilea eveniment este Giorgia Meloni a depus și membrii au depus jurământul. Sunt imagini și secvențe. Ia să le vedem. L'anno 2022, il giorno 22 del mese di ottobre in Roma, nel Palazzo del Quirinale, nelle mani del Presidente della Repubblica, ai sensi dell'articolo 93 della Costituzione, prestano giuramento. L'onorevole Giorgia Meloni, Presidente del Consiglio dei Ministri. Giuro di essere fedele alla Repubblica, di osservare lealmente la Costituzione e le leggi e di esercitare il mio mandato e le mie funzioni nell'interesse esclusivo della Nazione. Marius, tu că mi-a trimis dimineață, el așa, din el are că e pregătit cu ăsta, așa, câteva informații despre acest guvern. Giorgia Meloni a primit mandatul de premier de la președinte și și-a format guvernul. Așa. Au 24 de miniștri, 9 de la Fratele d'Italia, a dat el și alte, la noi nu a dat nimeni. 5 combinate de la Forța Italia și Liga Nordului și 5 tehnocrați. În spiritul concepției naționaliste a făcut ministere noi. Ministerul Sudului și al Mării pentru problema imigrației pe mare, ministrul va fi fostul guvernator al Siciliei. Ministerul Dezvoltării Economice a fost renumit, redefinit, rebotezat Ministerul Dezvoltării Economice al Afacerilor și al Made in Italy. Poi,
Imaginați cum ar suna la noi, made in Romania. Bun. Ministerul de Politică Agricolă a fost renumit Ministerul Agriculturii și al Suveranității Alimentare. Ministerul Tranziției Ecologice a fost renumit Ministerul Mediului și al Siguranței Ambientale. Deci vedeți dumneavoastră, mi-a sesizat și mai ales tu, că la noi n-a dat, ea de la formarea acestui guvern a anunțat suveranismul, apărarea intereselor naționale, da. Și cum spune, observă mare tu, că în toate discursurile nu folosește cuvântul țară, ci cuvântul națiune. Oh, dacă ar folosi la noi, aoleu, ce fascist ar face, da? Hai să vedem pastila, bun, mai departe. Ajungem mai departe la cazul Simona Halep. Să recapitulăm din punct de vedere al faptelor. Jucătoarea noastră, vedeta noastră, a participat la turneul USA Open, care cred că a început pe 29 august. Da. Pe 30 august a avut loc primul meci al ei, în care ea, deși pe locul 7 și ăsta, a fost zdrobită de o tante ucraineană a practic amatoare. Nu știu de unde venea, dovadă că după ce a bătut pe Simona Halep, a doua oară când s-a dus, nici n-am mers mai departe. La vremea respectivă, eu care nu mă ocup de tenis, sunt și Cristian Tudor Popescu, dar așa cu citind și eu despre asta, am zis, bă, nu cumva Simona Halep jucând cu o ucraineancă s-a sacrificat de dragul chinuitului poporul ucrainean. Am pus în ghilimele chinuitul poporul ucrainean pentru că distinsul nostru coleg Cristian Tudor Popescu, care este un fan al lui Zelenski, mă miră că nu și-a pus un tricou cu Zelenski, de-a lui Zelenski, a declarat atunci că avem două vești. O veste rea, Simona Halep a fost eliminată, și o veste bună, a fost învinsă de o ucraineancă, și în felul acesta chinuitul popor ucrainean, ați văzut cât de rechinuit, s-a simțit așa răcolit. De-aia am citat asta. Bun. Hai să vedem ce am zis 30 august, da? Știrea numărul 1 a acestor zile o reprezintă înfrângerea Simone Halep în primul meci din USA Open, un meci foarte, o participare foarte importantă pentru ea. Ea a fost învinsă fără drept de apel de o ucraineancă, nu știu cum îi zice, cum îi spune, nu știu, Darius Snigur. Și văzând că nici n-a vrut să participe la conferința de presă, mi-a zis, mă, zic, așa, am sunat-o pe Cora Muntean, fac o glumă, zic, păi, zic, că Simona nu fi avut curaj, ea, zic, este o patriotă, că româncă, și la ora actuală toți patrioții români din care trăiesc în regimul Klaus Iohannis și al alianței PNL-PSD trebuie să se sacrifice, adică trebuie să se sacrifice pentru războiul din Ucraina. Ați văzut că și Nicolae. Bun. Deci pe mine m-a surprins. M-a surprins faptul că n-a ținut conferință de presă. Problema și ieri am aflat de pe contul ei, declarația ei, că a fost suspendată provizoriu, a fost anunțată pe 7 octombrie că a fost suspendată provizoriu după ce au trecut cele două, cele două teste, verificări de teste,
primul, deci se ia două probe la de Agenția Internațională Antidoping și ea se presupune, ea la primul test a fost declarată pozitiv, bănuiesc că având în vedere că de-abia pe 7 octombrie i s-a dat răspunsul definitiv și la al doilea, înseamnă că a fost cu vreo săptămână și ceva înainte, dacă nu două. Ea a făcut contestație și atunci s-a apelat la proba B. Proba a căzuse și proba B a confirmat și asta și ea deja după proba B a fost suspendată provizoriu. Urmează acum, am înțeles, un întreg proces care durează vreo lună, care trebuie să confirme oficial, nu medical, medical s-a făcut, că a avut în sânge o substanță interzisă, considerată substanță de dopaj și să vedem și sancțiunea. Bun. Un caz, ce s-a întâmplat? Bun. Eu de ce am făcut legătura? Am făcut legătura pentru că eu nu știu dacă testarea ei s-a făcut înainte de meci, deși potrivit comunicatului Agenției Antidoping, ea a fost făcut în timpul ce participa sau după. Eu cred că înainte, da? Nu știu dacă e vreo legătură între faptul că ei s-a făcut test, poate că a fost tulburată de acest, că i s-a luat ei și comportamentul ei, prestații ei cumplite, inexplicabil și cu faptul că nu s-a dus la conferința de presă. Bun. În legătură cu ce i s-a întâmplat ei, deci ea, la ora actuală, trebuie cu tot staful ei să se lupte, adică să se lupte cum a făcut și Șarapova, cum fac toți, cum a făcut și eu mai se Rusoaicaia Camila Valieva. Da? Deci noi am mai avut un caz, nu noi, omenirea, 9 februarie 2020, mai țineți minte, era o Rusoaică de 15 ani, extraordinară, așa cu tare, a fost găsită pozitiv. Ea a spus că, nu știu, bunicul ei i-a dat nu știu ce. Bun, pozitiv a rămas. Când a venit la Moscova, s-a întors, a fost întâmpinată, pentru că între timp rușii oficial au pornit o campanie potrivit care e un aranjament găsirea ei ca dopat. Bun. Mă uit în România. Deci în România fiecare tras un pinsul fără nicio legătură cu tenisul, fără nicio legătură, este rugat să se pronunțe. Ultimul pe care l-am auzit este Dan Petrescu. Am înțeles că este antrenor de fotbal, că eu nu știu la ce fel. A fost întrebat la conferința de presă, nu știu, înaintea meciului, ce părere are. El nu se spune, bă, n-am nicio părere, mă trebuie pe mine, eu sunt cu fotbal, zice. Eu cred că, eu sunt de partea ei și trebuia să o spun pătă. Domnule, nu știu cine-i Dan Petrescu. Domnule, da, oamenii ăștia din România n-au minim bun simț. Păi dacă, nu știu, mă întreabă pe mine, acum zic, mă întreabă ce părere am de faptul că pe planeta Marte s-a găsit un fir de păr. Păi, n-am nicio părere, că nu mă pricep la planeta Marte. La păr mă mai pricepe. Românii ăștia nu știu să răspundă. Domnule, nu comentez că nu mă pricep. Oi, mă, s-a vrut și Becali. Păi ce treabă are Becali cu oile și cu tenisul? Deci toate televiziunile s-au năpustit și s-au dus la primul om. Eu zic, dar sunt de-a dreptul revoltat, dar și uimit că nu este întrebată răvășitoarea. Carmen Ioanis este tenismen, are chiar și un antrenor. Iar putea fi eu prima dată, păi o întreba. Păi, totuși se pricepe la tenis. Bă, lăsați să se pronunțe, nu știu, medici sau specialiști. Deci și să evite așa o chestie
Simona Halep, suntem alături de tine. Frumos! Bun. Și? Adică, ce vor să spună toți? Și încă o dată, nu neg fapt, nu pun la îndoială onestitatea ei, sinceritatea ei și ce spune ea. Dar nu înțeleg din punct de vedere logic ce înseamnă suntem alături de tine, Simona Halep nu putea face așa ceva. Asta înseamnă că, indirect, în România se sugerează, ca și în Rusia cu fetița asta Camila Valieva, că ăia de la Anti-Doping, o organizație internațională, au făcut o mânărie, că i-au plasat niște probe, că au falsificat probe. Păi de ce nu spuneți așa, mă băieți? Spuneți direct, că altfel nu văd, adică, bun, toți spun că nu cred. Bun, poți să spui, domnule, nu cred că conștient, nu credem că Simona Halep e în stare de așa ceva. Stimați telespectatori, în asemenea cazuri, cum a fost și fata asta, Camila Valieva, care avea 15 ani și care a zis că bunicul său, din asta de vorbă, că am înțeles că potrivit, nu interesează pe aia dacă tu ai luat din greșeală, dacă toți se grăbesc, fost ei sos să spună că ea nu făcea și apa minerală, o verifică. Bun, am înțeles. Și atunci, ce să cred eu? Că în România, am văzut că și ministrul sportului se spune că a fost o mânărie. Spuneți-mă asta. Mânărie și cereți, nu știu, tragerea în penal a Agenției Internaționale Antidoping. Da? Pentru că altfel nu mi-explic toată această trâncăneală, dar pot să spui, domnule, indiferent de rezultatul cu tare, noi o stimăm pe Simona Halep. Bun. Că femeie bun. Nu. Noi credem că n-a putut să facă. Da. Esența nu e faptul că ea a știut sau n-a știut, că ea a făcut sau n-a făcut. Esența este faptul că aici nu contează. Singurul care se poate întâmpla, poate, este ca cei de care au făcut cele două teste, spun, domnule, am greșit, am luat altă probă, din greșeală eram noi așa drogați, bete așa și eram obosiți și am luat și proba A și proba B, de fapt sunt de la altă jucătoare și noi le-am confundat, sau sângele ăsta din ce și ia ei, bun, atunci, numai așa putem discuta. Încă o dată, ca dovadă, nu mai spun că a fost și Șarapova. Tot la fel. Până la urmă. Bun. Despre rezultatele congresului Partidului Comunist Chinez o să discut mâine seara. Am publicat o corespondență a lui Dan Tomozei și rezultate și faptul că Schulz vrea să meargă acolo cu delegație și că Ursula, care este agent american, clar, nici nu discut, agent de influență, nu vrea, deci Ursula, deci, dacă vedeți, avem doi tipi care ar trebui să se căsătorească, Ursula cu Iohannis. Amândoi sunt mai pro-american, el mai pro-american decât toată Europa și ea la fel. E o soluție. Poate că poți să stea cu două, și cu răvășitoarea și cu ea. Bun. Am zis și aici în final, ca să închei, data aseară am spus că decât să înjurăm pe, foarte interesant, s-a ajuns, m-am fost stat să cumpăr și amandine și nu se mai găsesc. Că piersicele s-au terminat, amandele s-au terminat, mă rog, nu știu, prunii mai tari. Și domnul din Piața Anglia mi-a zis, și zic, dar de ce nu-i importați? Nu știu, a zis ceva, zice, poate vin din Olanda, provocându-mă să zic ceva. Nu, eu de regulă, neștiind pozițiile politice ale oamenilor, nu mă văr. A fost la librărie la Papirus ăsta de aici. Acolo am aflat că șefa a murit de cancer, nu știa, condoleanțe familiei, aveam o mare stimă. Și o doamnă care mă știa
Am cumpărat niște cărți foarte, o să vi le arate, foarte bune, tot așa grele, și la un moment dat toate rafturile erau prime cu Zelenski. Un președinte erou, doamna de la care o știu, eu știu că e cu Zelenski și antirusă, și când m-a întrebat, doamna, dar nu, ce-i cu Zelenski? Am zis, nu mă văd. Și mă, telespectatori, eu n-aș cumpăra, nu ați cumpăra, să cumpăr cuvântările lui Zelenski. Păi n-am cumpărat cuvântările lui Ceaușescu. Adică ce să fac cu ele? Le-am cumpărat și să le citesc și ce să-mi spună. Că ele nu sunt cuvântări în legătură cu mersul războiului, cu Ucraina, cu, să vezi, sau, cum să spun, cuvântări, discursuri unde să vezi ca la Churchill, o viziune sau, nu știu, Castro, istoria mă va absolvi, sau la Kennedy. Nu. Ele sunt în fiecare seară om, un fel de Dan Deaconescu, dar mult mai slab. În fiecare seară, el cu echipa lui face un podcast. Nu a reușit să mă egaleze pe mine, că eu am început mai demult, dar eu măcar am substanță, că sunt eveniment. El zice, bă, eu cred că toată ziua și el și echipa lui zice, bă, ce dracu facem de seară? Și zice, da, adică echipa lui zice, echipă de, asta, de video. Zice, facem un podcast de seară în piață. Opa, în piață. Facem un podcast de seară în care ziceți ceva. Fă că e textul, nu știu. Deci cum să cumpăr eu cuvântările lui Zelenski care sunt scrise de cine știe ce consilier? Nu, din punctul ăsta. Apropo, de Dan, mi-am amintit, de Dan Petre. Unu, că răvășitoarea trebuie neapărat întrebă. Bă, da, Șora. Mihai, mă duc, Șora, da? El de ce nu-i întrebat? Că el e bun la toate. Mai nou, am înțeles că a reușit, făcea o mare presă de trotinetistă, caz, că ar fi scris pe Facebook că de ce la micul dejun de la restaurante, la noi, nu știu, sunt cârnați. Păi eu mă preocupam, făceam pe Facebook acum, am citit sau recitit pe Suetonius sau, nu știu, pe Hegel sau pe Aristotel sau pe Democrit. Se preocupă pe el, dar toată presa tot trenetit, bă ce gândire, auzi, m-a zis că la micul dejun, fii atent aici, bă ce, el bate pe Aristotel, pe Platon, la micul dejun la noi sunt mulți de cârnați. Și o fi amintit de pe vreme. Credeți că el se duce acum la hotel și ia micul dejun la 100 câți ani? Nu mai știu. E cât nu, 105 ani, 106 ani. El trebuie neapărat întrebat, când este imposibil, dar sunt aproape sigur, Bogdan Neacu mai reușește uneori să mai intre pe Facebook-ul lui, și cu greu, că am înțeles că e protejat de SRI-ul, nu dă voie decât la ăia care îl aplaudă. Acolo este Helvet. Așa. Bun, ia să vedem. Așa, și vă spuneam că ar trebui să se apropo de Olanda, am făcut o paranteză, să se ducă Klaus Iohannis sau cineva de la noi să-i convingă pe olandești, pe fac o vizită în Olanda. Ah, ia să vedem ce am zis. Hai să vedeți captură, da? Azi s-a dat știrea că delegațiile USR și Repair din Parlamentul European au trimis sâmbătă două scrisori comune către premierul Olandei Mark Rutte și Camera Reprezentanților din Parlamentul Olandei, prin care cer o întâlnire cu șeful guvernului și o discuție cu Comisia de Afaceri Europene pe subiectul accesului României în spațiul de liberă circulație. Dacă eram altul, ziceam, bă, a ascultat de mine. Nu, că nu se uite ei la podcastul ăsta. Da, Dumnezeu, uite-mă ei. Păi mă, nu se putea duce Ciucă sau Bode sau ăla nefericitul ăla. Dar uite, Pavel Popescu ăla care zicea că a văzut spioni, nu s-a întâmplat nimic. El, Pavel Popescu era bun la din ăsta, dar uite, Pavel Popescu, Rareș, oh, Bode, nu mai spun. Ei, de ce nu s-au dus ei, o delegație a PNL?
europarlamentarii PSD, că toți stau acolo, sau aia PNL. Domnul, sunt unii din ei despre care nici nu mai știu ce au făcut. Nu mai știu dacă mai sunt pe acolo. Sunt, că îi încasează o sumă uriașă de bani. Bun. Ia să vedem ce mai aveam aici, nu am nimic. Da. Ce mai era? Zghiabu, chiar și azi, sâmbătă, Zghiabu a avut multe din astea feline, zonă, nu vede mai poveste, că deja m-am plictisit cât de prost sunt rușii, că mai am un pic și sunt pe marginea prăpastei. Bun. Repet, iar am în discuția despre Andrei Marga, nu ca să ațiți pe noastră, ci pentru că și pregătiți-mă, că îmi trebuie cel puțin 10-15 minute să vorbesc despre grupare de la Cotidian. Ocoli mai nu e chiar așa, adică Andrei Marga nu e, eu de exemplu, acolo este o grupare cu Octavian Știrianu, cu Nistorescu, au și lansat o carte, m-am zis cu prostocrație, o să o arăt, și aș vrea să discut serios despre șansele lui Andrei Marga de a candida și în același timp și șansele dacă va candida să, nu știu, să devină președinte român sau măcar să intre într-un rând. Mulțumesc, la revedere!